Mai este lângă noi încă o mașină, un Kangoo mic, nu știm exact de unde este, că nu se văd numerele. Par tot așa mai păsărăchie ca noi, ascunși aici în pădure. Cu stimă și respect, vă salutăm din Germania. Cam asta a fost și cu Danemarca, a fost frumos. Am oprit, am încercat să vorbesc pe aici, am dat doar de un loc de joacă, erau două mămici, am întrebat că pentru camping, o zis camping ce cu mașina, da. Nu știu că aici e loc de joacă, că nu cred că mai e camping, dar pot să merg să întreb nu știu unde, n-am găsit pe nimeni. I-am instalat aici, chiar e foarte ok proprietarul. Facem rapid un duș. Am avut de plată pe august 620 de lei. 10 lei o înghețată din asta. Foarte ok. Tiny shower de la Flextail e pregătit. Bună dimineața! Salutare, dragilor! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer. Iasmina Și Robert. și vă salutăm din ziua 45, 5 septembrie. Exact, cum zic suedezii, exact. Absolut! Apropo, au niște cuvinte din astea ce scala noi. Bun, să revenim. Ieri, ziua 44, zi foarte lungă, obositoare, a fost vreo 400 de kilometri, numai pe drumurile alea micuțe prin Danemarca. Am plecat din nord, de la Buklov Strand, de la plaja aia faină cu nisip. Am rămas peste noapte, nu știm exact dacă acolo e voie sau nu. Au rămas mai multe venuri, am rămas și noi, a fost tot în regulă. Am plecat la două locații de acolo, la Bovebjergfyr, adică un far din ăsta fain pe malul Mării Nordului, și de acolo la încă un alt fir, la Lyngvikfyr. Am vrut să campăm undeva în zonă, sunt tot fel de parcări din astea de la 5 euro, 10 euro la oameni acasă, până la parcări publice la 20-25 de euro și campinguri 30-35 de euro. Și eu am zis, mai este încă o plajă pe insula Romo, care se numește Lakolk Strand. Și i-a zis la Iasmina, chiar dacă sunt încă 140 de kilometri după ce am făcut 250-60, zic, hai să mergem până acolo. Ajungem până la vreo 7 seara, cum intrăm pe plajă, vedem clar că interzisă camparea între ora 9 seara și 7 dimineața. Zeci de mașini. Hai să mergem, facem și de mâncare, că eram lihniți de foame. Și zic, hai că rămânem. Au rămas mai puțin decât dincolo, la Buklov. Și hai să nu riscăm, era ora 8:30, hai să plecăm, să mai găsim loc undeva. Ea a căutat pe Park4Night și a găsit la vreo 30 de kilometri, am ieșit de pe insulă, parcarea asta, unde am ajuns pe beznă totală. Numai un iepure am văzut pe drum, aici nu avem semnal telefonic. Mai este lângă noi încă o mașină, un Kangoo mic, nu știm exact de unde este, că nu se văd numerele. Par tot așa mai păsărăchie ca noi, ascunși aici în pădure. A plouat mare parte din a doua parte a nopții spre dimineață. Chiar s-a oprit să spar norii, vreme foarte faină. Suntem la vreo 50 de kilometri de granița cu Germania și la vreo 70-80 de kilometri de Flensburg, fiind cam cel mai mare oraș din nordul Germaniei, care este lipit aici cu Danemarca. Acolo vrem să mergem să alimentăm, că o să am 1200 și vreo 10-20 de kilometri pe bord. Ar fi cazul să alimentez. Și vrem să mergem să luăm micul dejun acolo, poate dă Iasmina de ceva internet să-și mai încarce ea niște reels-uri și eu trebuie să editez pozele și să încarc totul de aseară, că n-am apucat. Deci am ajuns aici super obosiți și ne-am culcat instant. Așa că eu trebuie să postez pozele de ieri și după aia să vedem pe Germania încet să coborâm, pentru că deja 3 nopți am stat gratuit în Danemarca. Poate ar fi cazul iară să găsim un camping sau undeva să putem să ne spălăm atât pe noi, cât și o tură iară de haine. Dar să fie vreme bună, nu ploaie sau cum e acum. Nici nu ne putem uita la vreme, că nu avem semnal, aici trebuie să ieșim la drum și... Haideți, fraților, la drum. Hai da. Închid fermoarul, hai. Și plecăm. Și vreau să vă lăsăm iară cu un hyperlapse, să vedeți ieșirea și să o vedem și noi, că aseară pe beznă, sincer, n-am văzut mai nimic.
Acum trecem prin localitatea Rennes și mai avem 3 km. Trecem din Danemarca în Germania până la Flensburg încă 35. Acum i-am scris lui Dan Călin, urmăritorul nostru, care lucrează în Norvegia, dar locuiește pe aici prin Flensburg și anul trecut ne-am întâlnit cu el la întoarcere și a rămas că poate ne vedem și anul ăsta și i-am scris mai înainte, a zis că el e la Târgu Mureș acasă în România. Așa că anul ăsta nu ne vedem pe drum, dar cine știe, cu altă ocazie. Vă las iară cu un hyperlapse cum trecem noi între granițe pe aici. Cu stimă și respect vă salutăm din Germania. Cam asta a fost și cu Danemarca, a fost frumos. Acum să avem ce băga prin Germania, că nu-i mică deloc. Noi tot ne propunem să nu ne grăbim, că avem timp, dar trebuie să vedem cum găsim campări din astea free, libere, fără plată. Că dacă trebuie să începem să tot plătim 15, 20, 30 de euro, atunci nu prea avem cum. Vedem, ne descurcăm cu Park Fortnite, cu periferii la oraș, cu mici zone din astea. Vedem. Am alimentat la un Shell, bineînțeles, dar mă refer la 1000, hai să mă apară să vă zic exact, la 1235 de kilometri și am băgat 87 și aproape 88 de litri, deci undeva consum de 7. E foarte ok. 145 de euro am plătit aici. Motorina e 1,66. Am plecat la drum, am stat, am mai mâncat un pic în mașină, repede ceva, să nu plecăm cu burta goală. Și vremea pare că își revine cât de cât. Norii de ploaie s-au cam dus. Încercăm să mergem să vedem de un camping la 25 de kilometri. Nu ne apare preț, nu ne apare nimic mare lucru, dar sperăm să nu fie foarte mult, că v-am zis, vrem să mergem să spălăm haine, să reușim noi să facem un duș, poate mai încarc ceva episod pe Wi-Fi. După aia zilele viitoare vedem. Acum ne-am uitat pe hartă, de aici avem până la fratele meu, în zona aia de Karlsruhe, fix 800 de kilometri. Nu știu cum să facem, că astăzi deja este sâmbătă azi. Vineri azi, auzi. Și era fain cumva să fi ajuns la el pe weekendul viitor, cumva eventual să fi stat o zi, două cu ei, doar că dacă nu prea găsim campări din astea fără bani, pe noi ne umflă campingurile și trebuie să vedem, am zis, cum reușim. Vă ține la curent, știți că voi ați obișnuit deja cu noi, că suntem așa spontani, schimbăm planul de pe o zi pe alta, ne descurcăm cumva. Ne-am întors de la camping, ne-a trecut repede. Uitați ce frumos e podețul ăsta aici, cu apa aia. 12 euro de mașină, 14 euro de persoană, ceva, vreun 50 de cenți, 1 euro dușul de persoană, deci deja suntem la vreo 42 de euro și încă nu suntem nicăieri cu internet, cu spălat de haine și așa mai departe. Încercăm să găsim o locație acum când ieșim aici din cartierul ăsta micuț, că mergem cu 15 la oră pe aici. Și imediat trebuie să oprim să găsim ceva locație, nu știu unde să mergem, să vedem ce facem. Am mai venit vreo 12 km la o altă locație care figurează ca și camping.
Am oprit, am încercat să vorbesc pe aici, am dat doar de un loc de joacă, erau două mămici, am întrebat că pentru camping, o zis camping cu ce, cu mașina, da. Nu știu că aici e loc de joacă, că nu cred că mai e camping, dar poți să mergi să întreb nu știu unde, n-am găsit pe nimeni, nu știu care e treaba, deci ciudat. Hai că mergem mai departe și vedem ce mai găsim pe Park Fortnite, mergem așa pe Șustache undeva. I-am instalat aici, chiar e foarte ok proprietarul, e un tip așa hippie, are și el o dubiță și eu zis că înțelege perfect cât e de greu să găsești în Germania să stai pe undeva. Tocmai din acest motiv, uite, își pune grădina la dispoziție pentru cei care tranzitează Germania și au nevoie de, în principiu, o noapte să stea și să meargă mai departe. Noi l-am rugat să ne lase să stăm 2, pentru că vreau să mai editez, am spălat haine, vrem să facem duș, așa că astăzi vrem să ne facem treaba și mâine vrem să fie o zi de relax total. Și noi acum suntem în Ellingstedt și mai scrie aici Langacker, undeva în nordul Germaniei, vreo 50-60 de kilometri sub Flensburg. Și am plătit 5 euro pe noapte, i-am lăsat la om 15 euro pentru 2 nopți, pentru că a fost foarte ok, au vorbit perfect engleză cu noi, ne-am înțeles, foarte amabil. Așa da, probabil că asta o să fie soluția pe mai departe, să găsim locuri din astea, nu prea e cum altfel. Că au zis că în Germania nu-i voie să stai. Bine, am încălzit apa, am scos afară panoul ăsta de la Aferi. Eu vă zic că găsiți în descriere link spre panou 90% identic cu ăsta, cel de la Vevor, pe care eu personal l-am testat și îs foarte, foarte faine. Gândiți-vă că acum, bine, s-a norat, dar mai înainte era soare și îmi băga 224 de wați. Acum, momentan, bagă 27 că e norat și am consum 454, că îi băga termoplonjonul să încălzim apa la duș. Dar super faine, mă, atât de practice. Asta eu îl folosesc acum destul de rar, că am panourile solare pe mașină și își fac treaba, plus că dacă sunt mers pot să încarc de la alternatorul mașinii, stația EcoFlow Delta 2. Dar e super, super practic să aveți așa ceva la voi. Sperăm să se usuce și hainele. Iasmina așteaptă să încălzească apă, nu mai are răbdare să facă duș. Facem rapid un duș cu Flextail. Tiny shower. Mi-a fost dor de el. Trec orele și eu mă tot mut cu setup-ul, cu EcoFlow și cu panoul solar. Acum am ieșit și cu laptopul, l-am încărcat, că până acum am editat pe fotografii. L-am băgat aici sub, că picură. Tot se norează, iasă soarele, iară se norează, iară iasă soarele și tot așa. Acum chiar a venit un nor, a început să picure. Vedem cât timp ne lasă în pace după aia. Între timp hainele sunt zvântate destul de bine, dar mai le lăsăm până pe diseară. Și aici ne-am apucat de o ciorbă de cartofi, iar așa, pe stilul nostru. E că n-am mai verificat-o de ceva timp să văd ce face. Oh, ce bine fierbe aici. Uite că s-a aburit toată lentila de la aburi. Nu mai vedeți nimic. Uite, chiar șurează de soare, bate acum aici în oală la mine. Ai, ce bine miroase. Un pic de cârnați chorizo, cartofi, morcov, ceapă verde. Super, super fain. Uite, cu un pic de vegeta, sare, piper și puțină pastă de roșii. Și gata. Și un pic de praf de usturoi și aia, da? Și cu unt cu aromă de usturoi.
Bună dimineața, dragilor! Ziua 6 septembrie. Uitați ce zi fain avem! Continuăm cu ziua de ieri, că n-am mai filmat nimic, n-am mai făcut mare lucru decât editare. Păi nici azi nu o să facem prea multe. Dimineața a început cu ce? Cu editare. Acum am este la exportat un episod și imediat plecăm la cumpărături. Mergem la un Aldi, aici în zonă la vreo 6 km. Mai stăm și astăzi tot aici. Am avut vizitatori azi noapte, o cârtiță care a făcut pe aici mici mușuroaie. Uite-le. E o liniște aici atât de fain. Mă păsărele prin copaci. Până ajungem la Aldi, am vrut să vă zic că mi-a venit factura la Digi, la internet, la telefonie mobilă, pe luna august, astăzi fiind 6 septembrie. Am avut de plată pe august 620 de lei, aia înseamnă 120 de euro, din care 20 de euro mi este abonamentul lunar și 100 de euro cost. Pentru că am încărcat 90% episoadele de pe internetul meu. Drept urmare, luna asta deja suntem în nici o săptămână n-o trecut și deja am cost 13 euro. Deci nu o să mai încarc de la mine, că vă spun sincer, nu rentează. Eu am crezut că o să prindă un pic mai bine, clipurile Norvegia, mai multă lume interesată. Din păcate, nu vă uitați atât de mulți încât să merită să le încarc de pe drum. Așa că le voi edita, oricum deja am în avans, cum am spus, pentru membrii, cel puțin aproape 2 săptămâni sunt în avans postate. Le editez și unde găsesc Wi-Fi și probabil mare parte din ele le voi încărca când ajungem acasă peste vreo aproape 3 săptămâni. Mai ne dă 5 km și ajungem, facem mici cumpărături, are o pâine, lapte, un suc, ceva, că mâine e duminică și sunt închise toate. Am revenit, micul dejun se pregătește. Am găsit o șuncă din asta faină, la 5 euro. De mult tot căutăm. Prin Norvegia erau din astea de erau vreo 60 de lei. Uite așa, tăiată mărunt, aproape să vezi prin el. Bă, băiatule, e nebunie de bun. Incredibil. Ce aromă. Uitați ce am primit aici. De la gazdă. Din partea soției. Mulțumim. Încă e cald, acum trebuie gustat, mâncat. Ce bine miroase. Fă inaugurarea. Vai de viața mea. Asta e bucată de chec. Ce e asta? Chec, cred că Mamă, ce calde. Ce calde. Mâncă bune. Eu sunt la editat aici, fac reels-uri. Mă subtitrez în descript. Bună dimineața! Salutare, continuăm! Cu ziua 47, 7 septembrie. În sfârșit din nou pe drumuri, după 2 zile de pauză, editat și mâncat. E timpul să continuăm spre sudul Germaniei. Da. Mergem în direcția fratele meu. Dar mai avem vreo 2 nopți până ajungem la ei. Astăzi este duminică și undeva am zis pe marți, teoretic, să ajungem la Ati și la Moni. Dar până atunci, hai să vedem ce facem astăzi. Astăzi vom merge undeva sub Hamburg. Am găsit o parcare pe Park Fortnite. Și că ar fi free. 200 și ceva de kilometri, aparent cu mici facilități. Cred că poți plăti, cred că 50 de cenți sau ceva de genul pentru vreo 50 de litri de apă. Noi putem să ne facem curent, dacă ai nevoie. Plinul la apă, cred că trebuie să ne facem vreo 25 de litri. No, ar fi fain să găsim și dormim cumva mai liniștiți, că nu are nimeni treabă cu noi, că locații din astea amenajate pentru vanuri și autorulote și așa. Haideți cu noi! Hai la drum! Să vedem ce ne așteaptă! Bă, e foarte faină locația asta. Chiar mulțumim gazdei că ne-a primit aici, am plătit, v-am zis, 5 euro, mă băieți, pe zi. Uitați ce vedem noi de dimineață. În spate, la locația unde am stat, uite, întâlnire de tractoriști.
Ce tare! Ce fain e. Uite, domnul ăla era în vârstă, era... Uite-te la ei cât de fain. Da, activitatea de duminică, bravo lor! Super! Foarte fain. Uite pe ăsta ultimul. Vreme bună, ce să faci? Avem acum un tunel pe sub oraș. Să vezi ce drăguț. Nu știu, cred că Eider sau așa ceva, că era pârâu Eider, s-ar putea și localitatea să se numească tot așa. Efectiv se vedea tot orașul, a venit un tunel super lejer pe sub el. Interesant. Eficient. Să mâncăm o înghețată. Suntem în localitatea Bargteheide, Germania. Și toate astea de înghețată, fiind duminică, sunt deschise, plin de motoriști, de lume care linge pe ele, așa că luăm și noi ceva. Uai, ce bine arată! Ce vrei tu? Ia, ce vrei tu? Ia. Ce vrei tu? 10 lei o înghețată din asta. Foarte ok. 1,90 € bulina, cu tot cu carton, am vrut să zic. Ce e asta? Cornet. Mango. Mango, banana are ea și eu am cookies. Un fel de Oreo. Am parcat Dubița un pic mai încolo, în cealaltă parcare. Văd că și aici se mai parchează lumea, dar nu aici e parcare oficială, ci dincolo. Și acum încercăm să găsim o variantă să facem duș, că aici pare că este ceva strand. Și sigur aici ar fi de făcut duș, dacă nu, oricum cu €1 merge apa 10 minute. În cel mai rău caz încălzim apa noastră, dar sincer ar fi mai simplu dacă am putea plăti, nu știu, 2-3 € și să putem face un duș fain. Am întrebat acum aici la Strand, nu am întrebat exact cât e intrarea, am întrebat dacă putem face duș separat și plăti pentru serviciu și au zis că nu. Așa că nici am întrebat cât e să intrăm la tot Strandul, că nu are sens, că nu mergem la Strand. Ne descurcăm pe cont propriu. Facem noi cumva. No, uite, aici suntem noi, parcați. Și mai avem și un Opel Vivaro aici în stânga noastră și alte câteva dubițe. Ce-i fain că aici pot să deschid portbagajul și putem face locul de duș. Apa pentru duș fierbe cu termoplonjonul nostru de 450 de W. Tiny shower de la Flextail e pregătit. Nu l-am mai încărcat de ceva timp, dar mai are baterie. Găsiți link în descriere dacă vreți și voi să vă cumpărați unul, avem 15% reducere. Și de pe bateria de la Redodo, însă acum conectat, mai are 69%, de la 77% am pornit. Și apa deja are către 30 de grade, e 28, dar urmează să mai învârt cu spumantul de cappuccino ca să uniformizăm temperatura și imediat cresc și gradele. O ducem la vreo 34-35 de grade și bine îi. Durează cam 10-15 minute la 10 litri de apă. Apa a avut vreo 20 de grade. Setup-ul de duș e făcut aici în spate. Când nu bate vântul, e perfect. Putem folosi
pânzele astea de duș. Aici am băgat 1 euro și ne-am umplut sticlele de apă. 30 de litri de apă am luat. Merge nelimitat 10 minute. Mai avem ceva de umplut, oare? Nu. Ăla din față, sticlă sau ceva? Nu. Pregătim o tură faină de paste. Aici pastele deja sunt fierte. Iar aici aștept să se facă baconul. Durează un pic. Îl facem fain crocant. Un pic de unt cu aromă de usturoi. Eu zic să avem poftă și ne auzim. Nu am apucat să vă spunem unde suntem, undeva sub Hamburg, în Salzhausen ca și localitate, dar mai exact în Waldbad Salzhausen. Aici e strandul și noi suntem chiar vis-a-vis de strand aici. Bună dimineața, dragilor! Continuăm cu ziua 48, 8 septembrie. Mergem mai departe, ne continuăm drumul spre sudul Germaniei. Astăzi o să fie un traseu de aproximativ, cam tot ca și ieri, în jur de vreo 200 și ceva de 300 kilometri. maxim. Un pic mai mult. Ieri am avut 210 și azi o să fie 270 până la primul punct pe care sperăm noi să îl găsim ok pentru a putea campa. Sunt parcări din astea gratuite, exact cum am găsit și acum locul ăsta aici pe Park Fortnite. Și dacă nu e ok, mai este ceva la 330 de kilometri. Și atunci deja poimâine putem ajunge la Ati și la Moni și o să mai fie încă o dată 300 și ceva de kilometri. Bun, haideți la drum. Hai, super faină locația asta, ești chiar liniștită. Lux. Hai! Da, ne vedem după niște multe ore și 270 de kilometri parcurși prin Germania, doar pe drumuri mici. Am prins foarte aglomerat prin sătulețe, ne-am băgat prin multe orășele din astea mici, chiar dacă am ales rute care să ne ocolească cumva orașele mari, cum ar veni Hanovra, tot ne-au băgat în ceva mai micuțe, nu-i problemă. Este ora 4:30, suntem în Großalmerode și există aici un loc iar gratuit de pe Park Fortnite. Pe Google Maps găsiți Wohnmobilstellplatz Großalmerode, așa scrie. Noi am ajuns de vreun sfert de oră, între timp am reușit să pun apa la încălzit. Am ales iară să pun la încălzit prin EcoFlow și prin panou solar ăsta pliabil de la Aferi. Am făcut setup-ul de duș. Aici avem iară 10 litri de apă. Momentan ne zice că are 25 de grade, dar eu zic că are un pic mai mult, că dacă un pic convert cu spumantul de cappuccino, o să vedem că de fapt are un pic mai mult. Până se amestecă bine apa de sus cu cea de jos, senzorul e chiar pe fund la bidon. Și durează un pic până se amestecă. O ducem până pe la vreo 37-38 de grade. Tot procesul o să dureze vreo 15-20 de minute. Mai avem aici încă câteva campervanuri din astea mai mari, autorulote. E fain. Guten Morgen, Leute! Sau bună dimineața, dragilor! O altă zi. Ziua 49, 9 septembrie. Ieri nu am mai filmat nimic
Știți că am spus că astăzi să fie așa zile pe viteză, mergem spre sudul Germaniei. Astăzi o să ajungem la fratele meu, avem 390 de kilometri până acolo, puțin sub Karlsruhe, foarte aproape de granița cu Franța. Și dăm ok la Dubiță și plecăm. Avem drum lung, deja ora 9, așa că o să trebuiască să ne mișcăm cu talent, că ne dă aproape 7 ore pe drum până acolo, noi evităm autostrăzile. Și voiam să vă zic de locație, că atât e de fain. Acolo la intrare se poate lua cu 1 euro apă și cu 1 euro 2 kW. Și se bagă cât dorești. Asta voiam să vă zic, că noi între timp noi mai avem discuții pe Facebook, când mai postezi eu reels-uri și poze și lumea ne ceartă că în România îți plin de locuri din astea, că ei nu înțeleg că aici sunt locuri special amenajate pentru autorulote. Nu e doar o parcare sau doar o pășune. Pur și simplu e special destinat pentru asta. Și eu nu am pretenția să fie gratuit. De exemplu, cum e la Alba Iulia la Drâmbav, în comuna Ciugud. Foarte bine că ei pun apa și curentul gratuit, dar sincer nu trebuie să-l pui gratuit. Pune-l o sumă modică. Uite, aici îți cere 1 euro. Vă dați seama că pentru neamț 1 euro e cât la noi 10 cenți. Pune și la noi, nu știu, 5 lei să-ți alimentezi cu apă și pune, nu știu, 2 lei sau 3 lei kilovatul. Și cât consumi, atât plătești. Da, exact. Și intrați, adică descărcați-vă aplicația Park4Night și uitați-vă că în România cred că 3 locații dau din astea free pentru motorhome. Și uitați-vă pe Europa, pe Austria, Germania, să vedeți câte sunt. Doar amenajate exact pentru așa ceva, nu parcare. Și dacă, de exemplu, e o parcare pe marginea drumului și nu e cu curent, cu apă, dar ei au spații special destinate pentru autorulote. Sunt locații special făcute, nu e numai o parcare că te-ai oprit și gata, tot. Nu, fiecare își trage pe partea lui, e frumos. Bine, și pentru noi e ceva nou, că la noi e prima noastră tură în străinătate așa mare cu Dubița. Noi am mai fost în Austria în iarnă, dar atunci nu știam de locurile astea. Parcam și noi așa prin pădure, prin parcări, prin orașe. Dar uite că există. Chiar dacă, uite, în Austria e interzis să campezi, așa să zic, în natură, în Germania e interzis. Uite că au locuri speciale amenajate. Da, care sunt free sau cu plată. O sumă modică, de la 5-10-20 de euro. Poți la om acasă, ați văzut la început. Am dat 5 euro. Da, e plin prin Germania de așa ceva. Da, e foarte fain. Așa, ca idee, ca o mică paranteză. Bine, haideți la drum, dragilor. Gata, am ajuns în Haina cu Y. Am găsit loc de parcare la Dubiță, că fix la fratele meu pe stradă se lucrează, adică în zonă și nu are voie să se parcheze nimeni. Că și el a ajuns de la lucru, ăsta după noi 15 minute. Și mergem sus mai un pic, vine și Moni de la lucru. Nevasta lui, așa că mergem să ne organizăm. Hai să mergem să băgăm un kebab astăzi, că ni poftă. Kebab la turcu. Vreme faină. Uite gagica ce mână Dubița. Au trecut și ploile. Hai, că e fain. Toată lumea în șir indian.
Și a mai trecut o oră, a venit și Moni acasă de la lucru, toată echipa completă, mergem la un kebab. La câți kilometri oare de aici? 4. Adică 16. 4 la 4, 16. ca la Mitsukankur. Ich spiele in Bern als Mitnehmer und Französisch wollen wir es gleich. Și se dă startul în 3, în 2, în 1. Hai, action! Bun, încheiem zilele. Care? Care au fost? Ultimele 4, cred că. De aici din Haina. De aici, din Haina. Uite că am haine noi, că ale mele sunt la spălat. Bun, cam atât a fost. Știu că nu a fost mare lucru de văzut, dar asta s-a întâmplat în ultimele zile. De mâine începe vreo, nu știu, 2, 3 zile, 4 zile următoare de pauză. Efectiv o să stăm, o să mai editez, o să ne plimbăm pe jos pe aici. Probabil că mare lucru nu mai filmăm. Așa că vedem cu ce o să continuăm în următoarele episoade când plecăm spre casă. Da. Dacă facem ceva activități, bineînțeles, le filmăm și vi le prezentăm. Bine. Mulțumim că ne-ați urmărit și de această dată. Like, comment, subscribe sau cumpărăm o cafea, buy me a coffee. Și abonați-vă. Ciao! Ciao!